Salutare fraților, eu sunt Raul Games și astăzi, după cum vedeți, fac primul meu episod, adică practic primul meu episod, pentru că primul a fost vlog, cum ar veni, știți? Dar v-am promis că fac un episod de Free Fire în acel vlog și o să vă las canalul meu de vlog. O să vi-l scriu acolo așa în descriere. V-am spus că facem Free Fire și fix asta o să facem, o să ne jucăm și cu sora mea, doar că nu în episodul de astăzi. Deci astăzi o să vă prezint contul meu, gen contul de Free Fire, și în rest o să ne jucăm. Pentru că suntem șmecheri. Deci așa. Ok, după cum vedeți, să vă arăt caracterele mele, caracter change. Deci vedeți că eu, de stați așa, deci vedeți că o am pe Chepala, doar că aceste caractere, vedeți că au un timp acolo așa sus, adică unele dintre ele. Vedeți că Maxim, Andrew, Adam, da bine, alea sunt de început, F și Adam, dar vedeți că Andrew, Maxim, cum îi zice, Steffi, nu au timp, deci alea îmi rămân permanente. Dar astea care au timp 6 zile, uite 6 zile, 4 zile, uite 6 zile, 4 zile, na, astea, o să-mi dispară. Deci eu am pe Steffi, și da, cam atât. Acesta este contul meu. Haideți să o luăm și să vă mai arăt și eu ceva. Este muzică pe fundal. Acesta este emote-ul, cum ar veni. Ok, o avem așa aici. Am dat la Lucky Royale și vedeți că am luat hainele de la The Navy Girl. Și am și completat total weekly spins, deci nu mai avem ce reward-uri să luăm de aici. De la Weapon Royale am dat doar o dată pentru că nu am avut ce să fac. La fel și la Diamond Royale, la incubator nu am dat pentru că nu am tichete la așa. Aici nu am dat. Și n-am dat nici la acest Lucky Royale. Vedeți că am un diamant și am un diamant în sensul că am intrat într-un match și a dat unul gift. Și a scris house de papel sau ceva de genul. Casa de papel în română. Dar dacă ați ajuns până aici la episod, vreau să apăsați pe butonașul de like și la fel și de subscribe, dar la fel și de clopoțel. Am 5 abonați și aș vrea să se strângă un like. O să mai fac eu abonați între timp, nu știu câți o să fac, dar o să fac eu mulți. Să sperăm că fac. Ok, nu am rankul necesar să joc pe ranked, dar pe ranked nu știu dacă o să joc singur, o să joc cu Bianca sau poate o să joc și singur, nu se știe, pentru că în funcție de Bianca cum are timp. Oameni buni. Și aici, what the fuck? Vedeți, acest caracter are superputerea aceasta, dar scrieți-mi voi în comentarii ce face, gen, ce poți să faci, adică te protejează când îl dai sau ce pisici, că nu înțeleg. Nu înțeleg. Eu joc acum cu super, cum îi zice, cu controlul sau controlele clasice. What?
De ce arată un ne aici? Arată un ne acolo, voi vedeți? Fie, nu contează, nu mai apare. Nu? Da, nu mai apare cele. Nu știu de ce a apărut acele acolo, dar în fine. O să mergem aici la Bimasakti Strip. La Bimasakti Strip. Ok. Nu v-am prezentat skinurile. Dar da, nu vi le-am prezentat pentru că am fost foarte nerăbdător să încep. Da, asta nu o să-l dau acum, deci nu. Click to switch. Uitați ce am găsit. Da, sunt cel mai tare boss. Am găsit o placă. Electric snowboard, nu înțelege, adică o placă electronică, cum ar veni. Știi și tu. Ok, am găsit un AN94. 2 scope pe el, 2X, uite-l, l-ați văzut? Hai pe el, fratele meu. Nu pot să sar aici, what the fuck? Unde merg, boss? Nu merg tot cu tiroleana, bossule. Oh, Ganes. Las-o, nene. Olelelelelele. Oh, GG. Nu știu dacă mi-am luat damage de la el. Oh my god, ce avea tipul. Oh, pe tipul ăsta era bazat, mă. Deci tipul ăsta chiar era bazat pe el. Avea tot ce... A, dar asta nu e tiroleană. Am văzut, ați văzut și voi că s-a dus acolo. A crezut că e tiroleană tipul, dar nu a fost tiroleană. Și vorbesc așa pentru că sunt puțin răcit. Și știți ce trebuie să faceți dacă toți sunteți în carantină? Știți, nu? Mâncați chipsuri, beți ceva, Coca-Cola, un Pepsi o ceva. Dacă nu sunteți fan Coca-Cola, un Fanta beți și vă uitați la mine cum mă joc Free Fire și mor ca prostul. Da, nu, am glumit. Și o să vă scriu, nu știu dacă v-am mai spus, pentru că, na, m-am luat cu jocul, m-am luat cu astea. O să vă scriu în descriere. Voi îl vedeți pe ăla de pe drum sau nu mai eu îl văd? Da, deci chiar îți este de ajutor, adică dacă vrei să stai într-o casă, da, dacă vrei să stai într-o casă, tot ce ai de făcut, o să pun pauză eu și o să revin imediat. Ok, am și revenit. Se vede mai luminos pentru că am dat luminositatea mai tare. Pentru că eu nu pot să joc cu luminositatea, adică da, dacă mă uit pe... suntem în cerc, GG. Dacă mă uit pe Instagram sau ceva. Apropo de Instagram, spionul 6663. Spionul 6663 pe Instagram și la fel și pe TikTok. Am o poză editată de mine pe TikTok. E cu un om mergând pe stradă, ceva de genul. E editat de mine și eu sunt acela, adică, da, unii nu cred, da, na. Unii nu cred pentru că ei nu cred că fac așa de multe sau așa spectaculoase edituri. Dar bine, nu fac eu să zic că așa, bă, ăla e cel mai tare editor din lume, de pe TikTok. Nu cu chestii de astea, nu sunt cu chestiuțe de astea. Am făcut și eu așa o poză la mișto, na? Și am editat-o, îmi plăcea cum arată. Ce e asta? MP5 Electrical Booster?
Electrical booster. Și cu ce te ajută electrical booster? Good for shot. Păi bine, na, eu ce să zic? O să joc cu el dacă tot e așa de bun, nu? Dacă tot e așa de bun MP5, da. Hai că toți l-am văzut pe ăla. Nu-s doar eu. Dar că bum. Îl pun aici pe ăsta. Și eu, om deștept, mă duc la etaj. Hai că nu doar eu îl văd pe ăla. Opa, șacale. Bă. L-ați văzut? Ajutor, ajutor, ajutor. Nu sare asta pe geam. What the... Ok. O să stau și o să-mi dau medkituri. Și știți ce fac? Pun o mină, că n-am cum. Bun. Și pun o mină și aici, bum. Și, na. Să sperăm că nu vine, nu? Să sperăm că nu vine. Să sperăm... Uite-l, deci care erau șansele, frate? Deci, care erau șansele? Deci, au trecut fix prin mină. Păi el a făcut asta cu cap, mă, băieți, mă. El a făcut asta cu cap, mă, băieți. O să ne mai jucăm și alte jocuri, eu nu știu. Îmi lăsați voi idei în comentarii. Weapon, avem de deschis aici un quest. Hopa, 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 pa. Hopa, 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 pa. Dăm aici la vault și avem niște pantofiori. Avem aici niște de-astea tokenuri de acestea, dar avem și niște blue chipuri. Care, acele blue chipuri se strică și ele, adică la un moment dat n-vă dați seama, adică aici. Și aici e top price, adică poți să primești skin-uri sau de-astea haine. Și sincer aș vrea să primesc haine pentru că, da, deci la un moment dat m-am speriat pentru că 3, 2, 1, hai. Hai cu părul, hai cu părul, vreau părul. Părul. Hai că foc de tabără întreabă mie. Da. O să fac un box opening, o să adun cât mai multe blue chipuri de acestea. O să fac cam maxim
minim 10, să spun așa, dar bineînțeles că nu știu dacă fac mai mult de atât, pentru că nu am eu răbdarea aceasta, dar o să fac și o să facem un box opening, dar o să ne și jucăm, așa că, dar în primul rând, haide să ne stricăm și noi bănuții, pentru că ne mai pică și noi ceva șmecher, mai luăm ceva de aici, luăm skin-uri, da, nu mai avem, cum zice, bănuți, dar ok, fraților, cam atât cu acest episod și noi o să ne revedem data viitoare tot aici în Free Fire. Pa, pa!